de la 402. Puiuțul doamnei McCoy. Mi-a plăcut curcanul. Cred că e realistic. Am ales tabloul ăsta pentru proiectul despre aprecierea artei. Dar restul tabloului nu mi se pare natural. Ar trebui să fie o cină de sărbătoare, dar ce fel de sărbătoare e asta? Unde sunt lingurile? Mă întreb, ce fel de familie e asta? Se trezesc, își pun hainele, dar cum o să mănânce supa? O să soarbă direct din castron? Bine, Polly. Ce sunt ei, porci? Mulțumesc, Polly. Îmi pare rău, Miss Grace. Mă entuziasmez de câte ori am ocazia să demonstrez importanța lingurilor. Și de această dată însă, lingurile nu sunt suficient apreciate, așa să știți. Aha. Bine, a trecut timpul, Polly. Ora de apreciere a artei s-a terminat. Eu una știu că mi-a ajuns. Nancy, Jordan, săptămâna viitoare prezentați voi, da? Păcat că n-am avut mai mult timp. Am multe de spus despre lipsa tacâmurilor în cina cea de taina lui Da Vinci. Azi avem meciul de volei, așa că o să trec pe la tine mâine ca să discutăm despre proiectul nostru. Nu, vin eu la tine. Nu pot, ieri au venit la mine Jessie și Vinnie și mamei trebuie o săptămână să-și revină. Am o idee mai bună. Hai să mergem la bibliotecă? Nu, prefer să vin la tine. Dacă ni se face foame, avem frigiderul. Și dacă avem nevoie la toaletă, știu că n-au folosit-o încă 100 de oameni. Yeah! E la noi! Jucător nou, rotație! Jesse? Ce a spus doctorul? Ție cum ți-ar plăcea să chem asistenta să se uite când îți dau pantalonii jos să-ți facă injecție? Dar m-am răzbunat. Când doctorul a ieșit din cameră, am lis toate instrumentele. Stai! Și eu merg la doctorul Cooperman. Când te mai duci, să vii cu instrumentele tale. Hei, era rândul meu. Ți-ai ratat rândul. Haide, trebuie să joc acum. Mama o să vină în orice clipă să mă ia. Dacă n-ai fi stat să povestești ce fraier ai fost la doctor, ai fi auzit când te-a strigat Nancy. N-am fost fraier. I-am spus doctorului Cooperman ce să facă cu termometru. Deci tu erai la doctor Cooperman. Știam eu că îmi sună cunoscut smircăitul din camera altora. Nu faci injecție, vă rog, nu faceți injecție. Jessie, dragă, grăbește-te, trebuie să ajungem la mall. Am sunat și mai au doar o pijamăluță de mărimea ta. O clipă, mamă. Lasă-mă în locul tău. Avem mult de mers, scumpule. Mai bine du-te la toaletă să faci un curcubeu. Să faci un curcubeu? Sigur, trebuie să te duci la băieți? Distracție plăcută la magazin. Sper să-ți facă reducere la pantalonaș scurt și la buzițe elastice. Recitați imediat! Doar pentru că Jessie e mai mic și mai firav ca voi? Bine, să mergem! Haide, trebuie să plecăm! Nu înainte să-i învăț pe huliganii ăștia să se poarte! E la început. N-aș prea crede. Jessie știe că dacă a făcut o prostie, iartă o bătăliță zdravănă la poponeață. Magazinul! Magazinul! 80% reducere! Dacă aș fi mama lor, i-aș învăța eu minte. Dacă tu ai vorbi așa, ți-aș da cu săpun la gura o săptămână. Și nu se mai oprea! Nu se mai oprea! Bătăiță, curcubeu, ciorăpei! Dacă te consolează, să știi că mama mă întreabă dacă vreau la oliță. Serios? Da, nu în fața prietenilor mei și aveam 3 ani. Haide! Nu vreau! Copiii sunt siguri că mă așteaptă. Trebuie să dai ochii cu ei. Respira adânc, capul sus. Ultimele clipe fericite pentru Jessie McCoy. Hei, Nancy, vezi bune, am găsit o carte grozavă la bibliotecă, plină de poze. Putem să mergem în parc și să lucrăm la proiect. Parc? Fără frigider? Și o toaletă în care au fost 100 de oameni și câinii lor? Facem cum am stabilit. La tine. Nu te supăra că Jordan nu vrea să vii la ea acasă? Jordan nu vrea să vin la ea?
Jordan nu invită pe nimeni la ea. Credem că e săracă și că e rușine de nivelul ei de trai. Păcat. Înseamnă că nu o să fie nimic bun în frigider. Oh, adio, clipe fericite. A venit! Da. Ești foarte drăguț, Jesse. E plăcerea mea, Miss Graves. Vă pot ajuta să duceți cărțile, mâncarea, geanta? Bine, ia tu miercurea și joia și iau eu restul săptămânii. Jesse, s-a întâmplat ceva? Nu, continuați! Mi se pare că problema cantinei e fascinantă. Mai spuneți o dată despre joi. Ne vedem mai târziu. Îmi pare rău. Nu-i nimic, ne vedem în clasă. Hei, ce-ar fi să vin cu dumneavoastră să apăs butonul de la uscătorul de mâini? Cred că mă descurc singura. Hei, curcubeule, ce-i nou? Hei, e prietenul meu, nu vă luați de el. E mic și firav. Bine, gata distracția. Nu, abia acum începe. Mai bine ne-am purtat frumos, altfel Jesse o să încaseze o bătăiță de la mami. Bine, uite cum facem. Vă dau 5 minute, spuneți absolut ce vreți. O să suport totul, apoi nu mai spuneți nimic, da? Am o idee mai bună. Nu zicem nimic 5 minute, apoi te luăm la mișto toată viața. Așa că vezi, nu contează unde locuiești. Pentru mine o casă înseamnă doar 4 pereți și o toaletă curată. Aha. Oh, e o scurtătură spre casa ta? Nu, e casa mea. Asta e casa ta? Nu, asta e a grădinarului. Aia e a mea. Ah! Vai, de ce te-ai înfășurat în hârtie igienică? M-au înfășurat băieții de la școală, din cauza ta! Nu înțeleg! Chestia cu hârtia a fost cea mai bună parte a zilei. Toată lumea a râs de mine și m-a strigat în fel și chip, din pricina ceea ce ai spus tu ieri. Oh, Jesse, iartă-mă! N-am vrut să-ți fac probleme. Dar nu te teme, rezolvă-mă, mica. Ce vrei să faci? O să-i sun pe toți părinții copiilor ăstora nesuferiți și o să le spun să-mi lase puiuțul în pace. Mai bine mi-ai lipit o țintă pe spate. Promitem că nu sun pe nimeni, te rog. Bine, dar dacă îi mai fac ceva iepurașului meu, o să regrete. Nu, stai, unde am pus aparatul? Ești așa de drăguț! O să fac o pâră! Ai chihuahua! E senzațional! E așa de mare că poți să joci și basket aici! Nu mă lasă mama! Avem un teren în sala de gimnastică. Bun venit acasă, Miss Jordan! Tatăl tău îți spune Miss? Nu e tata, e valetul nostru. Baxter, ea e Nancy. Wow, mi-a zâmbit un valet. Vreți gustare pe verandă sau la piscină? La piscină, te rog. Ce dinăuntru sau ce din afară? De afară. Da, bine, îi spun bucătarului. Piscină înăuntru, piscină afară? Eu am fost încântată când a pus tata o masă de ping-pong în beci. Promitem că nu o să le povestești nimic celorlalți. Nu spune nimic, te rog. De ce? Mai sunt câteva pete pe podea, dar... Nu, nu vreau să creadă că mă dau mare. Oh, da, sigur, nimănui nu-i place asta. Wow, e super! Cred că e foarte scump, costă mult. Dar asta? Asta e scumpă? Oh! Valetul de roșu peste dama neagră.
bunico, ea e Nancy. Bună, Nancy. Bună. Ador locul ăsta și oamenii. Vreau viața ta. Hei, curcubeule. Hei. Știi? Ieri ai fost atât de ocupată să alergi prin toate camerele și să întrebi cât au costat toate, că n-am avut timp să alegem tema proiectului. Înseamnă că va trebui să mai vin și astăzi. Oh, e miercuri, ce bine! Înseamnă că au reparat moara de pe terenul de minigolf. Da, dar te rog, nu mai face ce ai făcut ieri. Nu, am numărat toate băile. Și nu uita că ai promis să nu spui nimănui nimic. Pe cuvânt de onoare. Nu vreau să știe nimeni. Sigur că nu. Știi ce? Am o prietenă nouă. Nu vă pot spune cum o cheamă, dar e foarte, foarte bogată. Foarte. Și-ar putea cumpăra două țări și tot i-ar mai rămâne bani să-și iau alee de bowling pe care, apropo, o are deja la subsol. Alee de bowling? Wow! Cuțitul taie, înfige o furculiță, dar pentru rinichi îți trebuie o linguriță. Amesteci, o sorbi, o ții în mână, faci tot ce vrei cu o lingură bună. Ăsta e proiectul meu. A fost foarte interesant, Polly. Nu cred că am auzit o poezie despre linguri. Am o grămadă! Să vă mai spun una? A? A? Oh, iată, uită, nu mai avem timp. Ce notă îmi dați? Îmi spuneți nota? Nota, vă rog. Da, păi aici este o problemă. Pentru că tema era să vorbiți despre Australia. Păi asta am făcut și eu. Vedeți lemnul ăsta? Credeți că e de aici? E lemn de eucalipt importat din Australia. Nu știu de ce, oamenii de aici nu par prea interesați de linguri. Ca să nu mai spun, ce taxe există pentru lingurile importate? Sunt foarte mari. Ah, avem un musafir. Miss Graves, Jessie e chemată în biroul domnului Besser. Nu cred că te așteaptă vreo petrecere, curcubeule. E de rău? Și mai rău. N-am fost eu, îmi pare rău, îmi pare rău, n-am făcut nimic. Liniștește-te, nu-i vorba de ce ai făcut tu, ci de ce ți-au făcut alții ție. A? Domnul Besser mă asigură că băieții care au râs de tine vor fi aspru pedepsiți. Spune-mi, cine sunt? Aha, nu știu despre ce vorbiți. Nimeni nu s-a luat de mine. Mă iubesc? Toată lumea mă iubește. Mama ta mi-a spus că-ți zic cap de curcubeu. Sigur, dar îmi place să-mi spună așa. Poreclele vin din prietenie. Dar ți-au spus și băiețașul mamei. Oh, vorbe în vânt, știți dumneavoastră. Ți-au spus și papa lapte? Și care e problema? Te-au înfășurat în hârtie igienică. Da, dar asta e bine. Știi că tata spune că folosesc prea multă. Acum pot folosi hârtia pe care am adus-o acasă. Hârtie igienică? Ei, poreclele sunt una, dar bunurile școlii sunt altceva. Ia-mă acasă, te rog, ia-mă acasă. Nu te teme, domnul Besser se va ocupa de toate. Și nu-ți mușca buzele. Liniștește-te, o să se rezolve. A? Asta numesc ei exercițiu? Ce prostie! La prietena mea jucăm handbal european. Și eu mai aleg pe Ana Maria. Bine, ăștia-s toți, să jucăm. Hei, și eu? Ai auzit ceva? Nu, dar tu? Nu. Băieți, nu m-auziți? V-am strigat. Eu n-aud decât zgomot de apă de toaletă. E, și eu la fel. Și oricum n-aș vorbi cu el. Poate mă spune maică să. Scuză-ne, nimeni. Wow! Cât a costat asta?
Nu știu, să trecem la treabă. Sigur? Asta cât a costat? Totul e foarte scump, bine? Vrei să alegem tabloul? Cine te oprește? Nu pot să cred că ai dat la o parte toate hainele astea frumoase. Nu vrei să le încerci? Nu, mamei îi place să meargă la cumpărături, dar eu prefer hainele comode. De obicei îi dau hainele cameriste. Dacă mă turpe jos, îmi dai rochia roșie? Sper că ești mulțumită. Acum toată lumea mă ignoră. Se tem să nu aibă probleme. Parcă aș fi invizibil. La cantină un pus s-a așezat pe mine. A zis că n-a văzut pe nimeni pe scaun. Ce? Nimeni nu stă pe fiul meu și scapă nepedepsit. Oh, nu! Ai făcut deja destule. Dar nu vreau să-mi sufere puișorul. Nu sufăr, sunt bine, super. Te rog, trebuie să-mi promiți că nu-i mai spui nimic domnului Besser, te rog. Uf, bine. Vrei să vezi pozele cu tine în hârtie igienică? Am făcut câteva și pentru rude. Nu se mai termină? Haide, Nancy, ai refuzat toate tablourile pe care le-am ales. Scuze, se pare că va trebui să mă întorc mâine. Nu, o să-l alegem azi. Sau mâine. Ăsta e perfect, îl facem pe ăsta. Bărbat, trist, în lanul de grâu. Nu, nu-mi place asta. Băiatul vesel, fără chip? Nu cred. Poate asta. Ceva îmi pare cunoscut. Nu asta. Bine, dar dacă ești așa de mofturoasă, n-o să mai terminăm proiectul. Mă lași pe mine? Cum vrei. Mulțumesc, Bertha. Nu-mi place să fiu invizibil. Prefer să mă înfășoare în hârtie igienică. Vezi, de asta e așa de important să fii bogat. Ai putea să dai tuturor 50 de dolari și ți-ar fi iar prieteni. Tu ești singura care vorbești cu mine. Singura mea prietenă. Hei, te cunosc de la grădiniță. Suntem prieteni, orice-ar fi. Nimic n-ar... Oh, pleacă, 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 am ajuns. Nu vreau să mă vadă cu tine. Bună! Vorbești cu mine? Mă vezi? Păi sigur, mergem la un film după oare? Sigur! Bună, Jessie, mergem la jocurile video. Fac cinste. Eu? Sigur! Bună, Jessie, facem un bowling? Sigur, când? Marți e bine? Ce zici de marți? Duminică mergeți cu barca. Ia ceva de mâncare. Lui Jesse nu îi place peștele. Și să vă văd râzând în hohote în barca altfel. Mamă, încetează! Nu fii prostuți. Îți place să mergi cu rolele, nu? Joe! Spune-i să aducă genunchierele și bicicleta aia nouă pe care nu o dă la nimeni. Nu murdăriți rochia, poate că ți-a spus că mi-a dat-o prietena mea cea incredibil de bogată. Oh, vai de mine. Am uitat să scot prețul. 150 de dolari, de parcă-mi pasă. Cine vrea să treacă pe la mine să vadă ce bine îmi vine costumul de iaht? Eu nu pot, mă duc la Tilly. Și eu. Vrei să vii să-ți vezi rochile la mine acasă? Cred că nu. Înseamnă că vin eu la tine să lucrăm la proiect. Dacă vrei, pot să dorm la tine. Poate să ne aducă Baxter la școală. Îmi e foarte foame. Îl rogi pe François să ne pregătească niște scoici? Îmi pare rău. Și eu merg la Tilly. Hei, cred că Tilly a uitat să mă invite. Mă întreb cu ce m-aș fi îmbrăcat. Nancy, Tilly nu a uitat. N-a uitat? Nu, fetele au început să se cam sature să te asculte cum te lauzi cu prietena ta cea nouă. Nu mă laud, le povestesc. Eu am impresia că te lauzi. Uite de ce n-am chemat niciodată pe nimeni la mine. N-am vrut să mă considere o îngâmpată. Îmi pare rău, a trebuit să-ți spun. Nu-i nimic, n-am știut. Pe curând, distracție plăcută. Regret, Jordan nu-i aici. Se pare că pe mine mă interesează proiectul nostru mai mult decât pe ea. Sunt gata.
Chiar îmi pare rău, va trebui să o aștepți. E, ce pot să fac? Oare Baxter și-o fi amintit să încălzească piscina? Ia te uită, iar trebuie să-mi tai unghiile.